Dragii mei, mândria este păcatul foarte, foarte greu de depistat, pentru că se poate ascunde chiar și sub masca unei smerenii false. Să te uiți la altul și să zici, vezi ce slab se roagă ăla. Și tu să zici, vezi, eu mă rog cu har. Și s-ar putea să zici, mă, am dreptate, nu? Și s-ar putea să caz în mândrie. Mă aud și copiii de pe prima bancă, copilașii, mă auziți și voi? Haideți să ne uităm la caracteristicile omului mândru. De unde îmi dau seama dacă cineva e mândru? Că eu m-am legat de anumiți oameni. Și au zis, pe aia nu vezi, pe ăla nu-l vezi, numai pe mine mă vezi, pe fata lui ăla nu-l vezi. Acum nu știu dacă omul smerit răspunde așa. Caracteristicile omului mândru. Cum îmi dau seama că sunt mândru? De unde îmi dau seama? 1. Omul mândru întotdeauna se uită de sus în jos. Omul mândru întotdeauna se uită de sus la alții. Se uită de sus la mașina care o are altul și o compară cu a lui. La telefonul altuia și îl compară cu a lui. Se uită de sus la ceea ce are el și se uită de sus la alții. În Luca 16, Biblia spune despre un bogat care se uita de sus la Lazar. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi ceva. Nu știu salariile care le aveți, nu știu casele sau apartamentele care le aveți, nu vă cunosc. Dar vreau să vă spun astăzi că tot ceea ce suntem prin harul Lui. Aleluia! Și n-ai niciun motiv, chiar dacă faci o slujbă mai bună ca și altul, chiar dacă, indiferent ce ai, ce faci, n-ai niciun motiv să te uiți de sus în jos. Vreau să vă spun că oamenii care în timpul vieții se uită de jos în sus, ăia dincolo în cer, se pot uita de sus în jos și nu o să mai fie păcat lucrul ăla. 2. Omul mândru, dragii mei, întotdeauna pune mai mult preț pe ceea ce are decât pe ceea ce este. Întotdeauna omul mândru pune mai mult preț pe confort decât pe caracter. Întotdeauna, dragii mei, omul mândru e atent la ceea ce spun oamenii despre el. Și vreau să vă spun că, într-adevăr, trăim într-o lume a Hollywood-ului, într-o lume a comparațiilor. Cea mai folosită figură de stil la ora actuală nu-i metafora, nu-i hiperbola, nu-i personificarea, ci comparația. Și vreau să vă spun astăzi că oamenii și lumea din jur te clasifică după ceea ce ai. Dumnezeu te clasifică după ceea ce ești. Dumnezeu nu s-a uitat ce card am, dacă am card Mastercard sau Visa, dacă am la Raiffeisen Bank sau la nu știu ce bancă. Dumnezeu nu zis, vă dau har în funcție de salariul care îl aveți. Dumnezeu astăzi vrea să ne spună ceva foarte important, că tot ceea ce avem trece, dar tot ceea ce suntem rămâne într-o zi. Știți că sunt penticostali, baptiști, ortodoxi, catolici, care îl cinstesc și slăvesc pe Dumnezeu numai din cauza ceea ce i-a dat Dumnezeu. Și toată ziua cu mâna în buzunarul lui Dumnezeu și vreau să vadă, mai este vreo mărire de salar, mai este vreun telefon nou, mai pot să-mi dea mama și tata ceva. Și într-o zi când nu se mai găsește nimic în buzunarul ăla, uitați-vă, 5.000 de oameni au mers după Iisus și spune Biblia că Iisus nu se încredea în ei, pentru că îi cunoștea pe toți. Dar ce-i cunoștea? Ce anume? Știa că cei mai mulți care l-au urmat din interes. Uitați-vă că au fost 5.000 de oameni la înmulțirea pâinilor și au fost 5 oameni la cruce. O mână de ei. Că nu în bogăție vezi care sunt adevărații tăi prieteni, ci în suferință, în sărăcie. O zis David, sfinții care sunt în țară, sunt toată plăcerea mea, că mă bun pe genunchi cu ei și simt că Dumnezeu se prezintă. Aleluia! Te rog astăzi să înțelegi un lucru, că întotdeauna omul mândru pune preț mai mult pe ceea ce are decât pe ceea ce este. Întotdeauna omul mândru va pune preț mai mult pe confort decât pe caracter. Dragii mei, în al treilea rând, omul mândru nu ascultă de slujitorii Domnului. Totdeauna ascultarea te face să pleci capul, să zici, fratele păstor are dreptate. Tata și mama au dreptate. Așa cum zi ei dure, așa cum au fost ei, ori avut dreptate să ne disciplineze. Dragii mei, n-ați vrea astăzi să ne uităm la noi și să vedem, nu cumva am înlăturat sfatul unul slujitori? Doamne, vrem astăzi să ascultăm de cuvântul Tău. 4. Omul mândru, dragii mei, îi disperat după atenție și după laude. Cântarea lui, predica lui, dărnicia lui, toate vor fi făcute pentru ca să fie văzut de oameni. Nu cumva există în tine în momentul când faci ceva pentru Dumnezeu dorința aia să fii văzut de oameni, să fii apreciat, să ai like-uri, să ai comentarii pozitive? 1 Samuel 15:30. Nu era Facebook și totuși Saul își dorea apreciere. Saul a zis iarăși, am păcătuit. Și până aici zice, mă, ce om ascultător, mă, ce om pocăit. Fii atent că recunoaște că a păcătuit. Da? Nu vă grăbiți.
Acum te rog, cinstește-mă în fața bătrânilor poporului meu și în fața lui Israel. Întoarce-te cu mine ca să mă închin înaintea Domnului Dumnezeului tău. Dragii mei, omul care a păcătuit, știți ce zice, ce spune către frații slujitori? Nu mă mai pune la cântare duminica asta, că m-am certat cu nevasta mea acasă. Omul nepocăit spune, chiar dacă m-am certat cu nevasta mea, vreau să apar ca să transmite live și nu mere cântarea fără mine, nu mere predica fără mine. O zis Saul, vino și cinstește-mă. Nu mă interesează pe ce spune Dumnezeu. Important e să ies frumos în poză. Știi ce spune Dumnezeu lui Saul? Când erai mic în ochii tăi, erai mare în ochii mei. Știți că Dumnezeu face lucrări mari cu oameni mici și lucrări mici cu oameni mari? Când erai mic în ochii tăi, Saul, erai mare în ochii mei. Acum ești mare în ochii tăi, vrei să fii mare în ochii bătrânilor și în ochii mei ai scăzut. Câtă slujire nu se face astăzi, dragii mei, pentru aplauze? Câtă slujire nu se face astăzi ca să fiu văzut de cineva? Vă dau un simplu exemplu. Trece coșul de la colectă. Nu v-ați gândit că am putea pune o dată pe euro 50 de euro, o dată pe lună 50 de euro la colectă. Știți ce facem noi? Decât să punem 50 de euro o dată, mai bine pun 5 euro la fiecare program. Ce vor spune surorile de lângă mine? În special, lucrul ăsta, bărbații n-au o treabă, că îl judecă cineva, dar surorile nu mai... Bă, dar ce o să spună așa de lângă mine? Nu pun nimica, nu? Dragii mei, vreau să vă spun astăzi ceva. Important e ce spune Dumnezeu despre noi. Ultimul cuvânt în istorie îl va avea Dumnezeu. Și vreau să aud ultimul cuvânt. Vino, rob bun și credincios. Îmi doresc, dragii mei, astfel de cântări, îmi doresc astfel de slujiri. Îmi doresc slujiri în care oamenii să nu întrebe, auzi, cum îl cheamă pe ăsta, ci să zică cu adevărat, am văzut pe Dumnezeu astăzi. Au venit grecii la Filip și parcă îl văd pe Filip, se aranjează la cămașă, se uită la buletin, la pașaport, bă, poate mă cheamă ăsta în Grecia să predic. Și vin grecii la Filip și spune, Filipe, vrem să-L vedem pe Iisus. Ne-am săturat să mai vedem oameni, să vedem diplome, să vedem nume, să vedem doctorate, să vedem orgă și chitară și schițe și Biblii. Vrem să-L vedem pe Iisus. Dragii mei, în seara aceasta, eu vreau să-L văd pe Iisus astăzi aici. Dar știu că Iisus nu o să mi se arate dacă nu mă smeresc. Uitați-vă că după înviere până la înălțare, Iisus nu s-a arătat la niciunul din oamenii aia mândri care au căutat să-L omoare. Nu s-a arătat nici la Pilot, nici la Ana, nici la Caiafa, nici la preoți. S-a arătat la o mână de oameni și le-a spus pace vouă. S-a arătat la cei care au fost smeriți. În al cincilea rând, dragii mei, omul mândru, și mi-e greu să vă spun asta, dar ăsta e adevărul. Omul mândru batjocorește pe cei smeriți care umblă cu Dumnezeu. Întotdeauna omul firesc lovește în cel duhovnicesc. Întotdeauna omul care n-are jertfa primită, în loc să-și corecteze starea, lovește în ăla care are jertfa primită. Uitați-vă la Cain și la Abel, dragii mei, și același duh, parcă e și astăzi. În loc Cain să meargă și să zică, Doamne, mă pocăiesc, că am și eu o problemă, vreau să-mi schimb viața, au zis, bă, mai bine scap de Sfântul ăla. Îl lovesc, îi dau o săgeată, îi dau o piatră, îi dau o lovitură, îi închid gura. Și atunci nu să mai am concurență. Soluția e ca să ne smerim. Cum se comportă Dumnezeu? Hai să mergem mai departe. Cum se comportă Dumnezeu cu oamenii mândri? 1. Dumnezeu îi avertizează. Și predica din seara asta mi-a spus Domnul că e un avertisment pentru câteva persoane de aici. Și poate pentru mine mai întâi. Poate pentru tine. În primul rând, dragii mei, Dumnezeu îi avertizează. Dumnezeu te avertizează acum și îți dă timp de pocăință. Știți ce fac oamenii? Că asta mi-e ciudă mie la oameni și asta mi-e ciudă mie când văd anumite stări. Frate Cristi, ai văzut că l-am blestemat pe Domnul și nu m-a făcut nimic? Am înjurat și nu m-a trăsnit. Dragii mei, faptul că Dumnezeu nu ți-a răspuns după cum ai făcut tu, nu înseamnă că e de acord cu tine. S-ar putea să fie exact în perioada de har, în perioada de pocăință. Și e ca și clepsidra aia care o întorce invers și se scurge din ea și tu să nu-ți dai seama că se scurg zilele. Dragii mei, anii noștri trec, uitați-vă. M-a întrebat cineva câți ani ai. Dar nu pus întrebarea bună. Întrebarea bună e câți ani nu mai ai. 33 de ani din viață eu nu mai am. Nu știu câți mai am. Poate mai am 2. Noi spunem o minciună. Am 33 de ani. Nu e adevărat. Dacă ai avea să mai am eu acum 33 de ani, de acum înainte ar fi mare binecuvântare. Nu știu câți ani mai am. Că am înțeles în viață că nu contează lungimea vieții, ci contează calitatea vieții. Că deja mă trăiesc 120 de ani și n-am făcut nimic pentru Domnul și mă duc în iad. Nu? Dragii mei, anii noștri trec. S-ar putea să nu ne dăm seama că timpul de pocăință care Dumnezeu l-a lăsat pentru tine și pentru mine se apropie de final. Uitați-vă la Iuda. Dragii mei, citeam zilele acestea din Biblie despre Iuda.
Ce ai de făcut, fă repede. Și ceilalți s-au gândit așa din ucenici. Probabil că îl trimite să cumpere ceva. Că el avea punga și ce era în pungă mai lua și el. 3 ani jumate Iisus Hristos nu-i spune: hoțule, nemernicule, vino aici în fața bisericii să vedem finanțele, intrările, ieșirile, nimic. Și Iuda zice: vezi că nu-mi spune nimic, înseamnă că merg bine. Ai văzut cum ai fost o seară de rugăciune și prorocul nu a avut treabă cu mine, frate păstor. Ai văzut că am dreptate. Ai văzut că-s bine, că sunt ok, că sunt în regulă. Vine Iisus cu ligheanul în față la Iuda, Ioan 13, și spală picioarele. Și spală și la Petru și spală și lui. Și o zis omul: îți bine, că dacă eram rău nu mă spăla pe picioare. Nu e adevărat. Spălarea aceea a picioarelor a fost ultimul act în care Dumnezeu ți-a mai dat timp să te pocăiești. Și apoi a spus așa: ce ai de făcut? Fă repede! Dragii mei, Dumnezeu ne mai dă timp de har. Și spune o cântare: un timp de o zi, Iisuse, atât este tot ce-mi doresc. O dăm Tu puteri ce am de făcut să înfăptuiesc. Știți ce mă doare? Dacă auzi mâine că este un patron în Viena care angajează exact în domeniul tău și dă 2000 de euro în plus, nu mai stai 20 de ani la șeful la care ești acum. Ai mea, te-ai plecat, e o ofertă mai bună. Dragii mei, în seara aceasta este o ofertă mai bună care vreau să vă prezint. Și asta e raiul lui Dumnezeu și cerul lui Dumnezeu. Nu mai amâna, nu zi, lasă-mă că ai văzut că Domnul nu m-a spus nimic, mă. Ai văzut că nu m-a dat pe față, mă. 3. Dumnezeu le stă împotrivă. 4. Al patrulea stagiu la care se poate ajunge, Dumnezeu îl pedepsește. Și dacă nu ne smerim, Dumnezeu ne pedepsește. Cunosc fete, cunosc băieți, cunosc familii care au tras mult în viață din cauza pedepsei lui Dumnezeu. Ascultați-mă, e mare diferență între a fi încercat de Dumnezeu și a fi pedepsit de Dumnezeu. Când Iov își pierde 10 copii, când Iov își pierde 11.500 de animale, Iov nu a fost pedepsit de Dumnezeu, Iov a fost încercat de Dumnezeu. Când David și-a pierdut 4 copii, David nu a fost încercat de Dumnezeu, David a fost pedepsit de Dumnezeu. Știți ce mare binecuvântare în viață să ții copilul în brațe, să fii lângă soție, să fii lângă familie și orice boală vine și orice necaz vine, să nu fie pedeapsă, să fie încercare. Dar ca să fie încercare și nu pedeapsă, trebuie să poți să spui ca și Iov: la poarta casei mele n-o sunat orfanul și eu să-mi trimit pruncul și să zică către orfan: spune-i că tata nu e acasă. Eu nu m-am oprit privirile asupra unei fecioare. Eu n-am făcut prostii în viața asta. Eu am trăit lângă Dumnezeu frumos. Și am o mângâiere. Acum când prietenii mei râd de mine, eu mă rog lui Dumnezeu cu lacrimi. Dar vine o zi când răscumpărătorul meu va vorbi pentru mine. Și de acolo, din vale de unde sunt, mă va ridica. 3 moduri în care Dumnezeu ne păzește de mândrie. 1. Dumnezeu folosește țepușul. Știți ce greu este să te rogi pentru copilul altuia sau pentru soția altuia sau pentru un anumit soț, anumit bărbat din biserică și să vezi că Dumnezeu te ascultă și te rogi pentru copilul tău și nu te ascultă. Și te rogi pentru tine și Dumnezeu tace. Că oameni buni, ascultați-mă, mulți vor descoperirile lui Pavel, dar întotdeauna descoperirile de care vin de la Domnul vin la pachet cu țepușul. După 14 ani, Pavel a vorbit pentru prima dată despre aceste descoperiri și atunci când a vorbit despre ele, nu și-a dat numele. Mulți vor descoperiri de la Dumnezeu, mulți vor experiențe cu Dumnezeu, dar vreau să vă spun că aștia vin all inclusive, vin la pachet cu țepuș. Cu cât ai mai mari descoperiri din cuvântul ăsta, cu atât vei suferi mai mult în viață, ca să știi să umbli cu capul plecat și să știi să înțelegi că Dumnezeu ți-a dat lucrurile acelea. Cu cât ai mai multe descoperiri prin prorocie sau prin alte domenii, cu cât Dumnezeu te folosește mai mult, cu atât vei fi testat și încercat mai mult. Dar vreau să vă spun că vine o zi când dincolo în cer nu o să mai fie țepuș, nu o să mai fie boli, nu o să mai fie necazuri, ci o să fim totdeauna cu Domnul. 2. Dumnezeu ne păstrează, dragii mei, și ne ferește de mândrie folosind pârâu. Dragii mei, slujitorii lui Dumnezeu, familiști, oamenii care trăiesc cu Dumnezeu, indiferent dacă sus sau în jos, dacă sunt mai mult văzuți sau mai puțin văzuți, au momente când vor ajunge în viață la pârâul cherit.
Și când mergi în fiecare dimineață și îți împreuni mâinile și te uiți, oare mai curge și astăzi pârâu? Și când mergi să te uiți, că dacă îl trimitea la Dunăre sau la un fluviu mare, înțelegeai, bă, și dacă nu mă rog 2 luni, oricum este apă. Dar în fiecare zi, apa venea ca la un pârâu, adică un firicel de apă. Știți că uneori Dumnezeu lasă în casele noastre pârâu cherit ca să depindem în fiecare zi de El? Că uitați-vă atunci când avem de toate, parcă ne rugăm mai rar, parcă ne îndepărtăm. Dragii mei, aproape toate familiile pe care le cunosc și care trăiesc pocăința sunt încercate într-un fel sau în altul și Dumnezeu le păstrează și le ferește de mândrie prin astfel de lucruri. Și într-o zi a mers Ilie, după ce s-a rugat și s-a apropiat de pârâu, să-și facă mâinile căuși, să mai bea un strop de apă și pârâul era sec. Știți că în viață nu-i totul despre noi, nu-i totul despre apa care o avem noi, nu-i totul despre banii noștri, despre pormoneul nostru. Știți că uneori Dumnezeu se oprește în dreptul nostru și spune, du-te la o văduvă, că am poruncit unei văduve, ca ce putem mânca la o văduvă? Și 3, Dumnezeu, dragii mei, ne păstrează și ne ferește de mândrie folosind corbii. N-ați observat, dragii mei, că Dumnezeu, vorbesc cu unor oameni maturi, așa întoarce viața, așa întoarce lucrurile, că omul pe care nu l-ai avut la inimă, într-o zi vine să te ajute. Omul pe care, dragii mei, știu un caz undeva în Spania, îmi povestea un frate slujitor, am dormit la el în casă, am fost la el acasă și îmi zicea, frate Cristi, era mai mulți copii la părinți. Eram vreo 10 sau 12 copii la părinți și era la noi în biserică un frate brutar. Noi meream de la biserică în fața brutăriei lui. Ne uitam cu jind la cornurile acelea, la pâinea aceea proaspătă scoasă din cuptor. Odată, frate Cristi, odată în ani de zile nu au zis, bă, voi sunteți mulți prunși la părinți, hai să vă dau un corn, hai să vă dau o pâine, odată, frate Cristi. Am crescut cu gustul ăsta amar, al lipsei de pâine, al lipsei de cornuri, al lipsei de hrană proaspătă. Și au zis, mi-aș fi dorit lucrul ăsta. Și au zis, am ajuns în Spania, Dumnezeu ne-a binecuvântat și după ani mulți de zile sună telefonul. La capătul firului era o voce care mi se părea că o cunosc. Și un fost brutar îmi spune așa, sunt în parcurile din Spania, nu m-am spălat de câteva zile, n-am mâncat de câteva zile, dorm în parcuri. Mă mai cunoști? Așa e că îi ții minte pe oamenii ăștia. Îi cunoști, nu? Și-o zis, te-am sunat să spun o întrebare. Nu știu un loc de găzduire pentru de seară, că o să fie cam frig la noapte. Am închis telefonul și soția au venit și m-a întrebat și au zis, cine te-a sunat? Și i-am spus toată povestea. Și au zis soția așa, e testul tău. E testul în care poți să faci la fel. Să nu mai suni înapoi, să dai... Era chiar simplu. Dai 50 de euro, du-te la o pensiune, îți trimite pe cineva să nu ne vedem. Nu? Mi-a zis, Cristi, așa de lung mi s-a părut numărul de telefon care l-am format înapoi. L-am salutat cu pace și am spus, știu un loc călduros undeva. Și au zis, unde? La mine acasă. L-am chemat la mine acasă, i-am pus cea mai bună pâine în față. Și nu i-am spus nimica. Și am văzut cum plângea în timp ce mânca. Că Dumnezeu, dragii mei, învârte roata chiar dacă e pătrată. Și viața asta aduce surprize pe care nu-ți vine în minte să le crezi vreodată. Și au zis, l-am rănit, s-a culcat și am mulțumit Domnului că am putut să trec